într-un nou episod și am uitat să setez setările cum trebuie. Scuzați, de-abia acum a început filmarea. Salut, peace. Trebuie să umblu pe la setări, scuzați, setările date schimbate, am avut niște probleme. Da, și începem un nou episod, nou episod, da, și sunt la spawner. Nu eu l-am făcut, l-a făcut adminul, l-am rugat frumos și n-am lag. Nu știu de ce în filmare este cu lag. Nu știu, și mă enervează. Deci au tunete și fulgeri afară și spawnează. Credeam că nu se spawnează și de-aia m-am speriat pentru o clipă. Da, și m-am gândit mai bine și m-am gândit ce să mai fac eu episod, dar m-am gândit că totuși merită. Da, și filmez aici. Lag, spike, nu. Scuzați lagul. Mai bine plec de lângă spawner. Da, și episodul 2. Uite, asta este casa, foarte mică. Etajul 2 mi-e place mai mult. Am și făcut fermă. Da, nu locuiesc singur și de-aia. Ia să văd pe server. Și noi suntem foarte mulți și nu-i lag. Lag de la fulgere și tunete. Da, uitați, trebuie să fac acoperiș. Dar e frumos etajul. Mie îmi place privele ăștia. Foarte frumos. De unde apără copacul ăsta? Asta o să-l sparg eu. Da. Nu știu ce vreau să fac episodul ăsta. De asta nici nu știu cum să cheme episodul. Las. Hai să explorăm. Avem iron, leather, iron. Da, trebuia să fie leather, iron. Scuzați. E seara, sunt obosit și de-aia vorbesc așa. O să filmez mai multe episoade azi, ca știți. Azi fiind 21, ca știți când am filmat. Ascultez azi, mâine, poi mâine și răs pe mâine. Așa să mai filmez și mâine. O să vă zic mereu data, mai mereu, când mi-aduc aminte. Da, și episodul ăsta o să fie cam complicat, că ninge și plouă pe server. Da, las ca să ocupe mega ăsta. Și nu știu de ce îmi face așa. Așa. Da. FPS-urile sunt cam joasă. Opțiuni. Scuzați. Doamne. Video setting. Fast, short, balanced. Off. Minimal. Afric off. Mi-am dat tot pe low, cât mai low. Și tot am lag și a început muzica, serios. Am muzica full, n-am dat pe muzica. Da, când ascultam muzică în casă și credeam că se aude mai tare, dar nu. Da, și sper că episodul ăsta să n-aibă lag. Oricum o să-l postez, îmi pare rău. Chiar dacă îl postez cu lag, îmi pare rău, dar las ca să văd eu ce mai fac ca să nu am lag. Trebuie să mai șterg din program, îmi pare. Vreau să filmez LOL, dar cu lagul ăsta nu o să filmez LOL. Puteți să-mi ziceți voi o serie. Orice serie vreți. Adică alegeți dintre Minecraft, că să sigur nu vreți. Minecraft Ticket. Și ce mai am în calculator? LOL cu lag. Deci vă zice să nu alegeți LOL. Ce mai au? Cine a dat în mine? Eu nu văd cine a dat în mine. Da, și n-are PvP. Serverul. Asta e nașpa la server și sper că v-ați uitat și vă mai uitați la episoade, că am nevoie de voi, de oricine. LOL!
să spar lumea. Da. Da. Așa că încerc să fac cât mai multe episoade posibile azi. Că mine nu știu dacă pot. Adică să fac 5 episoade, cel puțin 5 episoade. 5 ori 10 minute, că le fac numai de 10 minute, îmi pare rău. Dar o să postez des ca să compensez. Lol, am ajuns acasă. Șmecher. Da. Am serverul. Uite câte iteme am de la drop-uri de la... Dacă vreți, mergem să le batem. Dar n-am luat acolo. Că aici ninja și live. Uite, 20 FPS-uri. Urcat. Da, și am și frapsul și filmez. Am frapsul și filmez cu Bandicam. Scuzați. Da, și ziceți-mi dacă vreți să dau limba pe română. Sau să vorbesc mai mult în română. Mie îmi place mult engleza. Da. Știu ce faci în episodul ăsta. Ne duce și ne jucăm cu Mobi. Hai Mobi, știu că poți Mobi. Gata ploaia, hai, slash spawn. Da, sunt multe comenzi, dacă vreți, vă le arăt pe toate care le știu. Ca să, dacă sunteți mai la început, adică noobi. Pare rău că v-am zis noob, dar cei care sunt la început și nu prea le au. Pot să fac și tutorial. Da. Am și mâncare prăjită, dar milenie să mă duc până acasă înapoi. Fac tol cu Mobi. Acum. Ha. Ciao. Nu mă poți nimeri. Nu mă vei nimeri. Știu că nu poți nimeri. Au. Ha. Nu mă vei nimeri. Știu că nu poți. Hai, lovește-l pe ăsta. Lovește-l. Care dă mine? Hai, mai dă unul. Hai. Dați-ne unul în altul. Ha, știu că nu poți, mă puteți nimeri. L-a nimerit. Ha. Sharpness 3. Sharpness. E aia cu Sharpness? Cred că e aia cu Knobek. Sharpness, da. Eu știam că am Sharpness. Din 2 lovituri l-am luat. Pe orice mod. Mi se pare că pe Creeper nu l-am luat din 2 lovituri. Da, tot pe acolo. Tot puține. Am avut și armorul full diamond, ați văzut-o în episodul trecut. Da, m-am gătit, am aruncat-o în lavă. Mi-am făcut de iron și asta, ca să fiu un pic mai drept. Azi vedem de câte lovituri mă rămân care pe are. Creepy. Fii cu el bun, creepy. Mamă, cât l-o dat în spate. Mort, 2 lovituri. Eu parcă nu rămărăm din 2 lovituri. Nu, că făceam tol cu asta și mi-așa, acum nu mai ies. Îi făceam să-și împuște singur, Spider-ul ataca Creeper-ul era atacat de 2. Uite, asta e tu. Ce l-a întâlnit pe Spider. Și că s-a dus lângă Creeper și Creeper-ul. Ați văzut cum am omorât? Am 30 FPS. Așa mai merge. Sper să nu se vadă cu lag, asta e cel mai important. Niciun alt. Da, și nu-i PvP din câte v-am zis. Am zis? Da, v-am zis. Că o să nu vă zic. Da, și are bug urât când pești WW, îl dă în spate și în față. Asta nu-mi place. Da, și filmez, cum v-ați zis, cu Fraps și cu Bandicam, adică Frapsul ca să-mi arată cu câți FPS și Bandicam ca să arăți fain. Sper să nu mi registreze nașpa. Că mi registrează nașpa, n-a să mai registrez data viitoare că ea. O să caut alt program. Da, și